Fraților, azi o să-mi fac o promovare la celălalt canal. Când o să fiu live, o să fiu în câteva în câteva minute. Bine, minute, în câteva, o jumătate de oră, așa, să zicem. O să fiu live și cu GTA și o să mă auziți fiindcă am căști. Și da, vreau să vă abonați la acel canal, fiindcă de acum încep să postez mai bine, mai așa, mai mult. Și da. Să-ți abonat Mă, la copiii de aici, poate fac și o promovare așa, prin surprindere. Acum hai să vorbesc cu voi. Deci o să-mi fac o promovare, vă las link-ul în descriere. Am 2 abonați, frate. Și bine, mai am eu un canal, Denis Promo, dar cine se abonează la ăla, că nimeni? Bine, și postez mult. De-abia aștept să mă las să fac live pe ăsta, că m-am plictisit de canalele alea. Da, deci vă rog frumos să vă duceți să vă abonați în linkul din descriere. Și da, vă rog, mamă, ce frază zici că sunt las. Fraților, vă rog foarte frumos, vreau să mă ajutați și pe mine, vă rog. Duceți, vă abonați, vă linkul din descriere. Pa!